Este prima conferință, cea mai valoroasă și de importantă pentru organizația de femei a Partidului Democrat din Bălți. Astăzi vă salut pe toate și vreau să vă prezint și invitații noștri speciali. Doamna ministru, doamna Valentina Buliga, dar cred că toată lumea o cunoaște, președinta Organizației de Femei Republicane. Mă bucur foarte mult că este doamna Zinaida Ivanski, din start este prinsă în alte activități, dar mă bucur nespus de mult că dumneavoastră a venit, și domnul Ion Bodruc, responsabil politic, directorul Agenției de Dezvoltare Regională Nord. Și o să vă propun așa încetișor să trecem la lucrările conferinței. Vreau să vă salut, stimate colegi, dragi prieteni. Să vă spun că mă bucur nespus de mult că sunteți astăzi aici, la acest eveniment important pentru organizația primară din orașul Bălți. Mă bucur că numerele voastre au crescut, pentru că îmi amintesc, de fapt, multe încercări de a avea o organizație frumoasă, puternică, de femei în Bălți. Și vreau să vă mulțumesc mult pentru că ați decis să deveniți membre a acestei organizații. Să-i mulțumesc și doamnei președinte a organizației primare și președintei organizației municipale Bălți și domnule președinte, ex-președinte și membru activ a biroului executiv, și tuturor dumneavoastră, pentru că într-o zi de sâmbătă ați venit la acest eveniment care, de fapt, cum a spus doamna Cecilia, de la mine Felice a scris, nu știu de ce, în telefon și eu nici de cum nu șterg. Tot o lăs și când mă greșesc eu, da, și zic și Felice. Doamna Cecilia, pentru că vă aparține, adică acest eveniment de astăzi. Este adevărat că noi, femeile, am înțeles un lucru sfânt. Că fără noi, Republica Moldova nu poate deveni o țară prosperă, o țară cu o democrație adevărată, o țară cu un nivel de bunăstare ridicat. Și eu vreau să vă spun cu mândrie, de fapt, că Partidul Democrat a fost unul din puținele partide care a înțeles acest lucru și pe parcursul anilor am reușit să consolidăm o organizație de femei, organizație care ne-a unit, de fapt, așa, în spiritul activismului politic, pentru ca să muncim, să luptăm pentru nu doar pentru funcții, dar pentru ca să aducem, de fapt, o schimbare pe care ne-o dorim cu toții. Sunt sigură că voi știți foarte bine că conferințele care se desfășoară acum pe întreg teritoriul țării sunt, de fapt, anticipează evenimentul pe care îl vom avea pe data de 25 noiembrie. Pe 25 noiembrie vom avea conferința națională a Organizației de Femei, la care eu îmi voi prezenta împreună cu dumneavoastră darea de seamă, ceea ce am realizat, ce am reușit, de fapt, noi, femeile democrate, să facem. Și la acest eveniment și dumneavoastră sunteți invitate, aveți număr de delegate pe care trebuie să-l alegeți astăzi la această conferință, unde, de fapt, vom evalua activitățile noastre, să vedem unde am reușit, unde am greșit și care este viitoarea noastră strategie de activitate, pentru că sarcinile sunt mari. Republica Moldova mai continuă încă să se înfrunte cu multe greutăți, greutăți care noi, femeile, le cunoaștem pe alocuri mult mai bine ca bărbații, pentru că dacă o femeie știe să vegheze pașii unui copil de la naștere până la adolescență, dacă o femeie știe foarte bine cum să administreze un buget care pe alocuri nu ți ajunge de la salariu la salariu, dacă o femeie știe să îngrijească de bătrâni, de copii cu nevoi și dacă știm să fim și solidari între noi, de ce femeile nu ar putea participa
activ la luarea de decizii? De ce femeile nu ar putea participa activ așa în circuitul economic și social al țării? Pentru că țările care au înțeles acest deziderat au realizat succese frumoase. Pentru noi avem frumoase modele unde cu adevărat implicarea activă a femeilor au adus în țările lor un nivel de bunăstare bine conturat și destinat familiilor și tuturor categoriilor de persoane. Pentru noi este un model Suedia, unde circa 45% din femei sunt sau 45% sunt femei reprezentante. La fel, Finlanda, țările Baltice, Africa de Sud, unde 43% de femei sunt prezente în structurile înalte, așa, de luare de decizii, care a fost evaluată acum, unde este Moldova situată la capitolul prezența femeilor. Noi încă avem multe de făcut, multe de învățat. Avem, de fapt, în fața noastră sarcini mari, pentru că nu este ușor. O femeie, ca să fie promovată, trebuie să fie pe alocuri cu 2 sau 3 nivele, așa, mai bine pregătită, mai motivată decât bărbații, ca să fie promovate în funcții importante. Acest argument, da, mulțumesc, acest argument, pentru că dacă din 3 femei, din 3 doamne, președinte a consiliilor raionale, 2 sunt de la partidul. Dar la acest început vreau să salut prezența dumneavoastră la această conferință, vreau să vă doresc succese, vreau să deveniți, de fapt, așa, un model, pentru că în ultimul timp, cu adevărat, ați realizat frumoase acțiuni și eu mă bucur că de câte ori deschid site-ul Partidului Democrat, găsesc acțiuni realizate de organizația atât de femei cât și organizația municipală din Bălți. Pentru aceasta țin să vă mulțumesc și să vă doresc succese. Aveți un capital uman bun și acest capital trebuie realizat sau utilizat la maximum pentru ca cei ce ne dorim noi în Bălți să ne aducem un număr cât mai mare de susținători a Partidului Democrat, pentru ca bălțenii să înțeleagă un deziderat care ne-a aparținut, de fapt, pe întreg parcursul timpului. Partidul Democrat este un partid de oameni de calitate, un partid cu valori social-democrate foarte bine gândite, chipzuite, un partid care cu adevărat încearcă să îmbine oamenii, să conjuge eforturile a diferitor cetățeni, indiferent de limbă, de etnie, de cultură, pentru că anume aceasta ne dorim noi să le spunem tuturor că Republica Moldova este țara noastră și noi toți suntem cetățeni ai Republicii Moldova, la comportamentul membrilor celorlalte partide. Pentru că, cu adevărat, calitatea oamenilor din Partidul Democrat este una net superioară celorlalți. Să nu credeți că vă spun asta așa doar de dragul că suntem noi, dar aceasta este deja o realitate demonstrată. Și un lucru la fel sfânt care trebuie să-l spuneți de fapt de fiecare dată, că Republica Moldova, în viziunea Partidului Democrat și în convingerea noastră, nu este un proiect temporar. Republica Moldova trebuie să devină o țară în care să le fie dragă să trăiască și celor în vârstă și celor tineri, o țară în care să se regăsească fiecare cetățean, o țară respectată și previzibilă pe harta lumii, o țară primită în familia europeană atunci când cu adevărat vom avea și legi funcționale și instituții democratice, când vom ști că legile sunt destinate pentru ca să fie respectate, iar fiecare din noi își va aduce contribuția în măsura posibilităților. De aceea, Organizația de Femei, ca structură internă a Partidului Democrat, are un rol esențial și important în promovarea, de fapt, a acelor mesaje și a acelor acțiuni pe care le avem noi trasate la Congresul 7 și eu sper foarte mult că organizația din Bălți poate, are cu ce, știe cum să facă și dorește. De aceea eu încă o dată vreau să vă salut și sper că noi vom avea încă pe parcursul acestui eveniment de astăzi posibilitatea să mai discutăm, iar la acest început doresc succese conferinței și o zi așa frumoasă
și o conferință rezultativă, pentru ca plecând de aici, încă o dată, să aveți și satisfacția și angajamentul că odată ce sunteți membri a unei organizații, v-ați regăsit în această echipă și sunteți, de fapt, cu aceleași idei, cu aceleași convingeri, care trebuie să aducă beneficiu atât organizației, cât și orașului dumneavoastră și țării în întregime. Eu vă mulțumesc și vă doresc succes! Eu, în primul rând, îi mulțumesc pentru invitație, doamne Graur. Îmi pare foarte bine să mă aflu aici, în cercul dumneavoastră, la un eveniment atât de important în organizația de femei, cât și în filiala Partidului Democrat din Dolj. Eu am vrut să remarc câteva momente. Din ianuarie încoace, 2012, odată cu alegerea în funcție de președinte a organizației municipale a doamnei Cecilia Graur, filiala a înregistrat o dinamică spectaculoasă de acțiuni care le-a făcut și le-a promovat organizația municipală Dolj. Mai mult ca atât, eu analizând acțiunile pe care s-au făcut, 70% din activități s-au făcut la îndemnul și la activitatea organizației de femei a Partidului Democrat din Dolj. Eu am vrut să mai remarc un fapt că din 2 miniștri din Guvernul Republicii Moldova, unul este a Partidului Democrat. Doamna Buliga n-a spus, da, dar iată, eu vă atrag atenție. 2 miniștri. Din 2 doamne aveți în vedere? Da. Dar prima a fost prima. A noastră a fost prima. Vezi că pățești ca țiganul la Sorokovsk, 50% de copii am școlarizat anul ăsta, că încolo erau doar 2 copii. Unul învăța la școală, dar unul nu știa acasă. Dar procentul era tare mare, așa că este. Eu am vrut să spun că în momentul când doamnele își arată activismul nu numai la locul de muncă, dar și în viața politică, eu cred că succesul Partidului Democrat din Dolj este garantat. Vă spun și pe propria practică, genderul în Agenția de Dezvoltare Regională Nord este respectat. Practic 50% din cadre sunt doamne, sunt angajate. Eu am vrut să mai remarc că, practic, doctrina social-democrată și direcția socială care o are Partidul Democrat îi se datorează anume insistenții doamnelor. Pentru că chiar și activitățile noastre, care le vedeți aici în broșura dată, arată că Partidul Democrat este orientat la rezolvarea problemelor zi de zi a diferitor plături sociale care le avem. Oameni cu dizabilități, oameni care nu au unde locui, copii lăsați în voia soartei și multe alte. Eu am vrut să vă doresc succes la acest eveniment de astăzi. Îi mulțumesc doamnei Buliga pentru că a venit și a acceptat invitația filialei din Dolj și consider eu că cu activitatea dumneavoastră, la inițiativa dumneavoastră, Partidul Democrat din Dolj va avea un scor foarte și foarte serios la alegerile viitoare, atât parlamentare, cât și locale. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o zi bună.
eu spun ceva. Eu la integritatea doamnei Cici. De cine e autorul festivalului? Marcel Răducan și primarul la Partidul Și agenție de dezvoltare Cealandor. S-a dus la fetitul să ai cartofi de acolo. Domnul Ion are perfectă dreptate. Atmosfera este mai frumoasă când suntem, dar eu nu mă pot debarasa de obișnuința mea de pedagog, să văd puteți și de sus. Deci vreau să vă spun așa succint, foarte corect. 70 din activitățile promovate în organizația din Bălți a fost la inițiativa organizației de femei, a femeilor DAR. Este un dar foarte important aici, că am fost acceptate de bărbații care sunt în Consiliul Municipal, de 34 de persoane din Consiliul Municipal. Astăzi avem deja 5 femei. Deci ne-au acceptat ca inițiativă. Următorul pas este să-i obligăm să ne accepte și ca membri a organelor decizionale, că avem capacitatea, că putem și suntem niște persoane foarte abile în a rezolva, în a găsi soluții. Deci următorul pas este să-i convingem pe bărbații noștri că noi avem un potențial foarte puternic în organizația municipală Bălți și capabil de a depista, de a rezolva, de a propune soluții. Nu numai de a ne demonstra partea noastră foarte rafinată, de a comunica frumos și inteligent ca femei. Și vreau să vă zic că acum o să-i ofer cuvânt doamnei Ana Botnar, care a fost... Felicitare este cu această ocazie. Am felicitat doamnele care, din păcate, în acea zi aveau probleme de sănătate și